Din mările în care au înotat primii prădători până la munții unde oamenii au început să meargă, pământul păstrează sub pielea sa înregistrarea a tot ceea ce a existat vreodată. În fiecare colț al planetei, urme ale trecutului rămân ascunse în piatră, așteptând să fie văzute din nou. Straturi de sedimente au acoperit corpuri întregi, sigilând scene pe care timpul nu le-a șters niciodată complet. Sub presiune și tăcere, carnea s-a transformat în stâncă și mișcările au fost înghețate în momentul exact al sfârșitului lor. Fiecare fosilă este o fereastră care rupe distanța dintre ceea ce suntem și ceea ce am fost. Nu există nicio legendă în forma lor și niciun mister în originea lor. Ele sunt resturile reale ale unei lumi care a dispărut pentru a face loc alteia. Și totuși, sub picioarele noastre, pământul păstrează pulsul a ceea ce a respirat cândva. Ce secrete au dezvăluit oasele celor care au dominat cândva pământul? Borealopelta Mark Mitchell, fosila cu cea mai bine conservată piele din lume. Când muncitorii de la o mină din Alberta au lovit stânca cu un excavator, nu și-au imaginat că atingeau corpul unui animal care dormise intact timp de mai mult de 100 de milioane de ani. La prima vedere, părea o sculptură acoperită de praf. Nimeni nu s-a gândit că sub acea crustă pământie se aflau piele, solzi și armura unui dinozaur care a mers cândva pe pământ solid și a sfârșit prin a fi prins pe fundul mării. Descoperirea a devenit bizară încă de la prima lovitură de lopată. Textura nu era cea a unei pietre obișnuite. Era dură, da, dar cu reliefuri care arătau ca niște plăci. Când tehnicienii sitului au examinat-o îndeaproape, au descoperit forma unui corp întreg. Acestea nu erau oase rătăcite, ci un animal complet, încovoiat, cu greutatea timpului asupra sa. Mai târziu avea să fie numit Borealopelta Mark Mitchell, un dinozaur nodosaur care supraviețuise uitării cu pielea încă pe el. Spre deosebire de alte fosile care lasă doar urme ale scheletului lor, aceasta arăta plăcile exact așa cum erau în viață. Protuberanțele, liniile care separau fiecare solz și chiar pliurile pântecului erau încă acolo. Era ca și cum cineva l-ar fi acoperit cu nisip și apă pentru a-l conserva exact așa cum era. Și asta, într-un fel, a fost exact ceea ce s-a întâmplat. Acum aproximativ 110 milioane de ani, acea regiune a Canadei nu era peisajul uscat și rece de astăzi. Era o zonă caldă, străbătută de râuri și câmpii verzi care se vărsau într-o mare interioară. Borealopelta mergea printre ferigi și conifere, un erbivor puternic blindat care depindea de greutatea și armura sa pentru a rămâne în siguranță de mari prădători. Corpul său putea depăși 5 metri în lungime, iar pielea sa, combinată cu plăci de keratină, îl făcea aproape impenetrabil. Nimeni nu știe momentul exact în care soarta i s-a schimbat. Poate că o inundație bruscă l-a târât departe, sau pământul s-a lăsat sub greutatea sa când s-a aventurat prea aproape de țărm. Corpul a rămas blocat într-un torent de noroi care l-a împins spre fundul acelei mări interioare. Acolo, curentul l-a înfășurat în sedimente fine care, în timp, l-au sigilat ca pe o capsulă naturală. Apa sărată și lipsa oxigenului au oprit descompunerea. Fiecare centimetru de piele s-a transformat treptat în piatră, fără a-și pierde forma originală. Când echipa de recuperare a transportat blocul de piatră la laborator, munca a fost atât de lentă încât a fost nevoie de mai mult de 5 ani pentru a elibera complet silueta. De sub argilă a ieșit un corp maro închis cu reflexii metalice, o umbră exactă a ceea ce fusese odată un animal viu. Conservarea a fost atât de precisă, încât chiar și pigmenții pielii sale erau încă prezenți. A fost posibil să se determine că nu era un ton uniform. Avea zone mai închise pe spate și altele mai deschise pe pântece. Acea diferență a revelat ceva nou. Dinozaurul își folosea culoarea ca un camuflaj, exact ca animalele moderne care trăiesc printre vegetație. Fiecare centimetru al fosilei spunea o parte din povestea sa. Plăcile de-a lungul spatelui, cu margini ascuțite, prezentau semne de uzură din viața sa pe uscat. Resturile stomacului său încă mai conțineau fragmente de frunze și ferigi, o ultimă masă fosilizată. Pentru prima dată, oamenii de știință au putut vedea nu doar forma externă, ci și ceea ce mânca, cum se mișca și de ce se proteja. Misterul modului în care un dinozaur terestru a ajuns atât de bine conservat pe fundul mării a început să fie rezolvat odată cu analiza sedimentelor care îl înconjurau. S-a descoperit că noroiul care l-a acoperit
Făcea parte dintr-un curent marin dens, capabil să transporte pietre, copaci și corpuri întregi în timpul unor furtuni gigantice. Acea avalanșă submarină ar fi împins cadavrul la mai mult de 100 de kilometri de locul în care a murit. Ajuns pe fund, greutatea mâlului l-a învăluit și a format un strat sigilat care i-a păstrat forma timp de milioane de ani. Țânțarul din Cretacic, sânge prins în chihlimbar, la un moment dat, în timpul Cretacicului, cu mult înainte ca oamenii să-și imagineze focul sau roata, o pădure umedă și densă acoperea ceea ce este acum America de Sud. Rășina copacilor picura încet pe pământ, prinzând insecte minuscule care bâzâiau printre trunchiuri. Nimeni nu s-ar fi gândit că unul dintre acei țânțari, de mărimea unei unghii, va fi sigilat pentru totdeauna într-o picătură de rășină, care ulterior se va întări și va traversa milioane de ani, transformată în chihlimbar. Totul a început cu un zbor scurt, aproape nesemnificativ. O femelă de țânțar recent hrănită căuta adăpost printre ramuri după o înțepătură recentă. Sângele ingerat încă îi umplea abdomenul. Când s-a așezat pe o bucată de scoarță rănită, o picătură groasă de rășină a învăluit-o în câteva secunde. A încercat să se elibereze, dar capcana a fost perfectă. Aripile i-au devenit imobile, picioarele prinse într-un lichid care strălucea ca mierea sub soare. În timp, pădurea a dispărut, copacii au pietrificat, iar acea rășină s-a transformat în piatră transparentă. În interiorul ei, țânțarul a rămas suspendat, intact, cu încărcătura sa de sânge încă vizibilă. Când, milioane de ani mai târziu, un fragment de chihlimbar a fost găsit într-o mină din nordul Ecuadorului, ochii care l-au examinat au văzut ceva imposibil, un corp complet, conservat cu o precizie microscopică. Antenele, ochii compuși, nervurile aripilor și abdomenul încă plin. Era ca și cum timpul ar fi decis să păstreze un secret în interiorul unui cristal auriu, și deși fosila data de acum aproximativ 40 până la 70 de milioane de ani arăta recentă, atât de reală încât putea fi confundată cu o insectă care doarme. Descoperirea a stârnit o fascinație imediată. Chihlimbarul, rășină întărită, are capacitatea de a sigila tot ceea ce atinge. Creează o capsulă fără oxigen, prevenind descompunerea. De aceea, în interiorul acestor fragmente nu au fost găsite doar insecte, ci și boabe de polen, bule de aer și resturi de plante. Fiecare piesă este o fereastră directă către un ecosistem pierdut. În acest caz, țânțarul a oferit o imagine aproape completă a vieții din Cretacicul târziu. Corpul său a dezvăluit aceleași obiceiuri pe care descendenții săi le mențin și astăzi. Zborul în zone umede, hrănirea cu sânge și reproducerea lângă surse de apă. Cel mai surprinzător lucru a fost ceea ce purta în interior. În abdomenul său, resturile întunecate ale sângelui absorbit cu puțin timp înainte de a fi prins puteau fi încă distinse. Acel detaliu a alimentat timp de decenii ideea că aceste fosile ar putea păstra material genetic antic. Totuși, studiile au arătat că această posibilitate nu există. ADN-ul începe să se degradeze imediat după moarte, iar de-a lungul milioanelor de ani rămân doar reziduri chimice de nerecunoscut. Astfel, valoarea țânțarului nu constă într-o moștenire biologică recuperabilă, ci în imaginea înghețată a unui act cotidian dintr-o lume dispărută. În laboratoare, luminile au dezvăluit detalii imposibil de văzut cu ochiul liber. Mici boabe de polen aderau la corpul său, particule suspendate în chihlimbar care aparțineau unui aer care nu mai există. Tot acel microcosmos conservat într-o singură piesă spunea mai multe despre acea lume decât orice fosilă de os sau piatră. Pădurea în care a trăit trebuie să fi fost caldă, cu copaci mari producători de rășină și un climat sufocant care susținea o junglă vibrantă, plină de viață minusculă. Fiecare insectă care a rămas blocată a oferit un indiciu despre rețeaua ecologică ce susținea specii care de atunci au dispărut. Pentru mult timp au existat încercări de a extrage material biologic din acele insecte prinse. S-a crezut că poate chihlimbarul a conservat molecule sau țesuturi interne. Dar, la o examinare atentă, s-a descoperit că ceea ce părea a fi sânge sau mușchi erau cristale și minerale formate prin presiune. Materia organică s-a transformat încet, fiind înlocuită de compuși inerți. Țânțarul era încă acolo, dar interiorul său era piatră.
Fiecare fragment de chihlimbar dezvăluie un instantaneu dintr-o lume pierdută. Unele conțin picături de ploaie prinse, altele mici viermi sau spori. Împreună, ele reconstruiesc ecosistemul invizibil care a susținut viața terestră cu mult înainte de marile mamifere. Prin ele, cineva își poate imagina sunetul constant al insectelor, densitatea aerului și temperatura sufocantă a acelor păduri, fixate pentru totdeauna într-un material care a oprit timpul fără a conserva viața. Archaeopteryx litographica, între alergare și zbor. Acum aproximativ 150 de milioane de ani, în ceea ce este astăzi sudul Germaniei, lagune întinse se întindeau între bancuri de nisip și mlaștini calde. Era un peisaj suspendat între apă și piatră, unde reptilele dominau pământul, iar aerul nu aparținea încă pe deplin păsărilor. În acele pământuri calcaroase din Solnhofen, hazardul a decis să conserve una dintre cele mai enigmatice creaturi din istorie, Archaeopteryx, o ființă care părea să vină din două lumi diferite. Totul a început în 1861, când un muncitor a descoperit o pană imprimată în stâncă. Avea forma exactă a unei pene moderne, cu axul său central și simetria perfectă, dar provenea dintr-un strat de piatră jurasică. La scurt timp după aceea, oamenii de știință au găsit corpul căruia îi aparținea. Un animal mic, cam de mărimea unui porumbel, cu un schelet de dinozaur și aripi acoperite de pene adevărate. Acea fosilă nu a dezvăluit doar anatomia unei specii necunoscute, ea a conectat direct dinozaurii cu păsările. Archaeopteryx litographica avea un amestec surprinzător de trăsături. Avea dinți ascuțiți în maxilar, o coadă lungă bazată pe vertebre, gheare la aripi și oase ale craniului care aminteau de teropodele carnivore. Dar poseda și pene asimetrice și un stern cu indicații de musculatură pentru zbor. Era o creatură intermediară, o fuziune între reptilă și pasăre și din acest motiv a devenit simbolul unei tranziții evolutive care până atunci existase doar în teorie. Descoperirea a coincis cu un moment cheie. Cu un an înainte, Charles Darwin publicase despre originea speciilor. În mijlocul controverselor, această fosilă a fost interpretată ca o confirmare tangibilă a evoluției. Penele lui Archaeopteryx au arătat că zborul nu a apărut din nimic, ci prin transformări graduale. Pentru comunitatea științifică a secolului al XIX-lea, a fost o piesă care a unit imaginația cu dovezile, o legătură vizibilă între cerul prezentului și solul trecutului. Stâncile din Solnhofen au fost un miracol geologic. Acolo, sedimentul fin al lagunelor acoperise corpurile cu o precizie microscopică. Datorită acelei liniști minerale, fosilele au păstrat detalii imposibil de găsit în altă parte. Amprenta penelor, structura craniului, chiar și spațiul unde au fost cândva ochii. Textura noroiului jurasic a păstrat forma exactă a unui animal care, fără acele condiții, s-ar fi dezintegrat în câteva zile. Archaeopteryx părea să aibă aripile unei păsări, dar zborul său rămâne un mister. Unii paleontologi cred că putea plana din copaci, folosindu-și penele pentru a rămâne în aer pentru momente scurte. Alții susțin că făcea doar sărituri puternice, folosindu-și aripile pentru echilibru în timp ce alerga. Ceea ce este sigur este că nu era un zburător agil ca păsările moderne. Sternul său, mai mic și mai plat, sugerează un zbor limitat. Era poate un experiment evolutiv, o încercare timpurie de a cuceri cerul. Studiile moderne au dezvăluit mai multe secrete. Folosind scanere de înaltă rezoluție, cercetătorii au analizat cavitatea craniană a fosilei și au descoperit că creierul său era mai mare și mai complex decât se aștepta. Dezvoltase lobii vizuali, regiuni dedicate echilibrului și controlului mișcării, trăsături care anticipează mințile păsărilor moderne. Acea structură sugerează că Archaeopteryx nu era pur și simplu o reptilă cu pene, ci un animal capabil să coordoneze manevre aeriene de bază, conștient de spațiul din jurul său. În Muzeul de Istorie Naturală din Berlin, unde este conservat unul dintre cele mai complete specimene, impresiunile aripilor sale arată încă modelul penelor primare. Fiecare este afișată cu o precizie matematică, aliniată ca cele ale păsărilor moderne. Diferența constă în mâinile sale. 3 degete cu gheare care puteau apuca ramuri sau prinde prăzi mici. Corpul său vorbea despre o adaptare în curs, pe jumătate terestră, pe jumătate aeriană,
Dezbaterea asupra zborului său nu a fost niciodată complet soluționată. Unele fosile arată pene pe picioare, sugerând că ar fi putut folosi toate cele 4 membre ca suprafețe aerodinamice, similar micilor glisoare cu pene care vor apărea milioane de ani mai târziu. Alte studii indică faptul că coada sa funcționa ca o cârmă, ajutându-l să se întoarcă sau să-și mențină echilibrul în timpul coborârii. Fiecare ipoteză dezvăluie o nouă fațetă a aceluiași enigmă. Un animal în tranziție, prins în mijlocul saltului evolutiv între alergare și zbor. Dincolo de modul în care se mișca în viață, starea în care a ajuns la noi a permis oamenilor de știință să pătrundă și mai adânc în originea sa evolutivă. Analizele moderne au confirmat că Archaeopteryx era înrudit cu teropodele și că poseda pene adevărate cu melanină, probabil de culoare închisă. Fosilele păstrează amprente ale acelor pene cu un nivel de detaliu care documentează una dintre cele mai timpurii etape cunoscute ale zborului la vertebrate. Diplodocus, 27 de metri de schelet. Pe câmpiile aride din vestul Statelor Unite, la sfârșitul secolului al XIX-lea, vânătorii de fosile excavau cu mai multă ambiție decât răbdare. Rivalitatea dintre Othniel Charles Marsh și Edward Drinker Cope se transformase într-o cursă necruțătoare pentru a descoperi cei mai mari monștri ai trecutului. În mijlocul acelei competiții acerbe, în cadrul formațiunilor stâncoase Morrison, a apărut una dintre cele mai colosale descoperiri scoase vreodată din pământ. Oasele unui sauropod atât de lung încât muncitorii au crezut că sunt trunchiuri de copaci pietrificați. Astfel a început povestea lui Diplodocus, gigantul care a schimbat pentru totdeauna imaginea dinozaurilor. Primele piese au apărut în 1877, îngropate în straturi de argilă întărită. Erau vertebre enorme, de formă alungită, cu cavități interne care arătau ca niște lucrări de inginerie naturală. Puțin câte puțin, scheletul a prins formă, un gât fără sfârșit, o coadă zveltă care se întindea ca un bici și un corp susținut de picioare masive, similare cu cele ale unui elefant. Diplodocus nu doar că a sfărâmat scările cunoscute, a revelat de asemenea că dinozaurii puteau fi mai zvelți și mai grațioși decât se crezuse anterior. În viață, acest animal atingea până la 27 de metri în lungime și cântărea cât o duzină de elefanți. Coloana sa vertebrală era întărită cu oase goale care reduceau greutatea fără a sacrifica rezistența. Gâtul, alcătuit din mai mult de o duzină de vertebre, se putea ridica pentru a ajunge la vârfurile copacilor sau se putea coborî pentru a bea fără a mișca restul corpului. Coada, lungă și flexibilă, servea drept contrapondere și apărare. Unele studii sugerează că o putea mișca cu o asemenea viteză încât producea o pocnitură similară cu un bici. Era o combinație de mărime și echilibru care sfida logica. În acei ani, competiția dintre Marsh și Cope a alimentat o febră paleontologică. Echipe de excavatori lucrau zi și noapte, trimițând telegrame la fiecare descoperire. Se făceau schimburi de acuzații, muncitorii erau mituiți, iar siturile de excavare erau ascunse pentru a câștiga un avantaj. În acea atmosferă de rivalitate extremă, oasele de Diplodocus au devenit un simbol al puterii științifice. Fiecare vertebră extrasă era o victorie, fiecare fragment o piesă de prestigiu. Ceea ce a început ca o curiozitate științifică a ajuns să devină o bătălie a egourilor, cunoscută mai târziu sub numele de războiul oaselor. În timp, colecțiile adunate în acei ani au făcut posibilă reconstrucția completă a animalului. În 1901, Andrew Carnegie, magnat al oțelului și entuziast al științei, a finanțat prima replică la scară naturală a lui Diplodocus Carnegie. Echipa sa de experți a luat mulaje după fiecare os și a asamblat scheletul la Muzeul Carnegie de Istorie Naturală din Pittsburgh. Când structura finală a fost ridicată, silueta sauropodului a umplut sala principală de la un capăt la altul. Era cea mai mare creatură expusă vreodată într-un muzeu, iar expoziția sa a marcat începutul unei noi ere pentru paleontologia publică. Diplodocus a devenit un ambasador științific. Replici ale aceluiași schelet au fost trimise la Londra, Paris, Berlin și Madrid. În fiecare oraș, mulțimile s-au adunat să vadă acel corp care părea să atingă tavanul. Vertebrele sale articulate, arcul gâtului și curba perfectă a cozii au inspirat un amestec de uimire și respect.
Într-o perioadă în care lumea abia înțelegea vârsta Pământului, acea siluetă colosală a oferit o dimensiune tangibilă a trecutului. Pentru prima dată, preistoria avea o scară umană. Biomecanica lui Diplodocus a fost dezbătută timp de mai mult de un secol. Gâtul său lung și ușor funcționa ca o macara echilibrată deasupra toracelui. Picioarele din față erau mai scurte decât cele din spate, oferindu-i o postură ușor înclinată înainte. Capul său, mic în proporție, adăpostea dinți zvelți dispuși ca o greblă, perfecți pentru a smulge frunzele moi fără a le mesteca. Se crede că putea consuma până la 1 tonă de vegetație pe zi, ajutat de un sistem digestiv imens și de o inimă capabilă să pompeze sânge la o înălțime de 6 metri. În Jurasicul târziu, câmpiile Morrison erau un mozaic de mlaștini, râuri și păduri joase. Acolo trăia alături de alți giganți precum Apatosaurus și Brachiosaurus. Dar Diplodocus se remarca prin designul său ușor. Scheletul său era plin de cavități de aer, o adaptare care îi reducea greutatea totală și îi permitea să se miște cu o agilitate surprinzătoare. În timp ce mergea, lăsa o urmă dublă, o linie de amprente rotunjite și o marcă îngustă și continuă de la coadă, târâtă în spate ca o umbră. Dueling Dinosaurs, 2 scheleți împletiți. Pe un deal din Montana, vântul suflă peste straturi de pământ care au păstrat secrete timp de milioane de ani. Acolo, în 2006, 2 excavatori locali au observat ceva strălucind printre praf. Fragmente osoase cu textura lustruită a fosilelor. Pe măsură ce au continuat să sape, a apărut forma unui craniu. Dar ceea ce a ieșit la iveală nu a fost un schelet izolat, ci 2 corpuri împletite, imobilizate într-o luptă eternă. Unul aparținea unui tiranosaurid tânăr, celălalt unui ceratopsian adolescent. Muriseră împreună, înghețați în momentul exact al confruntării lor. Descoperirea a fost atât de neobișnuită încât cercetătorii i-au dat imediat un nume: dinozaurii care se duelează. Scena părea sculptată de timp. Fălcile prădătorului erau încleștate de gâtul erbivorului, în timp ce cornul acestuia din urmă era înfipt în flancul atacatorului. Niciunul nu a supraviețuit luptei și ambii au fost îngropați sub o avalanșă de sedimente. Evenimentul a avut loc cu aproximativ 75 de milioane de ani în urmă, într-o regiune mlaștină care făcea parte din continentul Laramidia, un pământ unde reptilele mari stăpâneau fără opoziție. În timpul primelor analize, micul tiranosaurid a provocat confuzie. Dimensiunea sa era redusă, oasele sale erau subțiri, iar craniul alungit. Unii au crezut că este o specie nouă, un carnivor agil pe care l-au numit Nanotyranus. Alții au susținut că era pur și simplu un Tyrannosaurus rex juvenil, un individ care nu ajunsese încă la maturitate. Dezbaterea a deschis o prăpastie în paleontologia modernă. Dacă era o specie distinctă, însemna că 2 prădători înrudiți au coexistat. Dacă era un tânăr T-Rex, arăta că procesul de creștere al acestor animale le transforma radical anatomia. Fosila a oferit indicii unice. Dinții carnivorului erau subțiri și ascuțiți, diferiți de dinții groși și tociți ai adulților. Brațele sale, deși mici, păreau mai proporționate, iar structura craniului sugera o mușcătură mai puțin puternică, dar mai rapidă. În schimb, ceratopsianul prezenta trăsăturile unui adolescent: coarne încă în curs de dezvoltare, un guler osos incomplet și o dimensiune mult mai mică decât cea a unui adult din specia sa. Ambii muriseră înainte de a atinge maturitatea deplină și totuși confruntarea lor a fost la fel de feroce ca cea a 2 titani adulți. Urmele luptei pot fi citite și acum în piatră. Poziția vertebrelor indică faptul că tiranosauridul s-a năpustit asupra prăzii sale din flancul drept, în timp ce erbivorul și-a întors capul pentru a lovi cu cornul. Coliziunea trebuie să fi fost brutală. Gâtul vânătorului era răsucit, iar o coastă fracturată arată punctul exact de impact. Ceratopsianul, la rândul său, păstrează urme de dinți pe craniu și pe omoplat. Este posibil ca ambii să fi murit aproape în același timp, poate în timpul unei furtuni bruște sau al unei alunecări de noroi care i-a îngropat, fără să le dea șansa de a scăpa. Timp de ani de zile, fosila a rămas în depozit. Valoarea sa științifică era incalculabilă, dar la fel era și prețul său pe piață. Disputa asupra proprietății sale a devenit o poveste paralelă cu descoperirea în sine.
Terenul pe care a fost găsită era în litigiu, iar legile privind cine deținea fosilele erau ambigue. Ceea ce a început ca o excavare s-a încheiat într-o bătălie legală care a durat mai mult de un deceniu. Între timp, scheletele au rămas închise într-un seif, departe de laboratoare și de ochii publicului. Pe măsură ce controversa creștea, la fel creștea și misterul. Paleontologii care au putut observa scurt timp fosila au spus că nivelul său de conservare era extraordinar. Oasele rămăseseră în articulație naturală, coastele intacte și o parte din țesuturi mineralizate. Existau chiar urme de piele fosilizată, ceva extrem de rar. Era ca și cum timpul ar fi decis să conserve nu doar corpurile, ci și momentul exact al luptei. Cu timpul, problema a încetat să mai fie pur biologică. Lipsa accesului continuu la fosilă și restricțiile impuse de situația sa legală au împiedicat o analiză completă a scheletului timp de ani de zile. Fără studii exhaustive care să permită observarea tuturor etapelor de creștere, discuția a rămas nerezolvată. Astfel, o chestiune anatomică a ajuns blocată într-un teren neașteptat, unde știința a fost forțată să coexiste cu dispute istorice și legale care au întârziat răspunsurile definitive. Odată ce conflictul a fost rezolvat, fosila a trecut în cele din urmă în mâinile unui muzeu și munca științifică a putut începe. Preparatorii au început să elibereze oasele cu o precizie milimetrică. Fiecare strat de rocă dezvăluia un nou detaliu: articulația picioarelor, poziția ghearelor, compresia gâtului. Povestea luptei a ieșit la iveală puțin câte puțin, cu acuratețea unei mărturii înregistrate în piatră. Nu a fost doar o scenă de vânătoare, a fost o poveste despre viață și moarte înghețată într-un singur instantaneu. Hadrosaurus fulci, primul dinozaur montat. În vara anului 1858, în timp ce un muncitor săpa într-un teren bogat în argilă, la periferia localității Haddonfield, New Jersey, lopata sa a lovit ceva care nu era piatră. Erau oase mari, netede, cu o formă pe care nimeni nu o putea explica. Vecinii au venit să se uite și, fără să înțeleagă ce aveau în față, le-au păstrat ca pe o simplă curiozitate. Ani mai târziu, un vizitator pe nume William Parker Folk le-a examinat mai îndeaproape. Ceea ce a văzut nu semăna cu nimic cunoscut, un schelet aproape complet al unui animal care părea să fi venit din altă lume. Folk l-a contactat pe Joseph Leidy, un tânăr naturalist din Philadelphia cu reputația de a fi meticulos. Împreună s-au întors la sit și au organizat o excavare metodică, o raritate pentru acea vreme. Fiecare os a fost numerotat, desenat și transportat cu grijă. După săptămâni, scheletul a ieșit la iveală aproape întreg. Coaste, vertebre, picioare, un pelvis complet și fragmente din craniu. Leidy a înțeles imediat că acesta nu era o reptilă obișnuită. Se aflau în fața unui erbivor gigant din Cretacic, care va primi ulterior numele de Hadrosaurus fulci, în onoarea omului care l-a salvat din noroi. Descoperirea a schimbat cursul științei americane. Până atunci, dinozaurii erau creaturi europene. Anglia se lăuda cu Iguanodon, iar Franța cu Megalosaurus al său. Statele Unite nu aveau nimic comparabil. Hadrosaurus a devenit simbolul său. Pentru prima dată, America putea arăta lumii un colos propriu. Spre deosebire de fosilele împrăștiate găsite anterior, acest schelet era aproape complet, suficient pentru a-și imagina forma sa reală, mai degrabă decât o simplă presupunere. Leidy a observat ceva ce l-a nedumerit. Picioarele posterioare erau mult mai lungi decât cele anterioare. Până atunci, oamenii de știință credeau că aceste animale mergeau ca rinocerii, cu corpurile aproape de sol. Hadrosaurus, pe de altă parte, părea capabil să stea în picioare și să se deplaseze pe două picioare. Acea observație simplă a schimbat modul în care publicul vizualiza dinozaurii. Aceștia au încetat să mai fie fiare stângace și au devenit creaturi active, cu un aspect aproape modern. În 1868, la un deceniu după descoperire, scheletul a fost montat și expus la Academia de Științe Naturale din Philadelphia. Sculptorul Benjamin Waterhouse Hawkins a modelat un craniu din Ipsos și a completat piesele lipsă. Când montura a fost dezvăluită, oamenii au venit în mulțimi. A fost prima dată când publicul a văzut un dinozaur stând în picioare, complet și realist.
Animalul părea să se aplece înainte, cu coada extinsă pentru echilibru și gâtul curbat natural. În jurul său, vizitatorii au tăcut. Acea figură lungă de 8 metri părea să privească înapoi, nemișcată, dar totuși vie. Acea expoziție a marcat nașterea paleontologiei americane. Până atunci, fosilele erau curiozități păstrate în vitrine. Hadrosaurus a schimbat acest lucru. Din acel moment, căutarea dinozaurilor a devenit o obsesie națională. Muzee, universități și colecționari au lansat expediții în tot vestul, convinși că solul american ascundea propria sa preistorie. Animalul în sine oferea de asemenea detalii uimitoare. Avea un cioc lat, ca de rață, fără dinți în față, dar cu rânduri de molari în partea din spate a gurii, proiectați pentru a măcina frunze dure. Corpul său atingea 3 tone și era susținut de picioare posterioare robuste, cu 3 degete extinse pentru a suporta greutatea. Picioarele anterioare erau mai scurte, folosite doar pentru sprijin în timp ce se hrănea. Fiecare mișcare trebuie să fi fost lentă, dar constantă, ca cea a unui erbivor masiv care domina marginile mlaștinilor antice. Timp de ani de zile s-a crezut că trăia scufundat în lagune, hrănindu-se cu plante acvatice. Ulterior s-a descoperit că mediul său era populat de stejari și sălcii și că probabil curăța ramurile joase pe pământ solid. Dentura sa era o adevărată mașină de măcinat. Când își închidea fălcile, marginile neregulate ale dinților se potriveau ca un glas papir care tăia fibrele plantelor. Fiecare mușcătură era o mică ispravă de inginerie naturală. Homo floresiensis, supraviețuirea cu un corp de 1 metru. În 2003, într-o peșteră de pe mica insulă Flores, Indonezia, un grup de arheologi a găsit ceva ce nu se potrivea cu niciun model cunoscut. Printre straturi de cenușă și rocă a apărut un craniu minuscul, cu formă umană, dar cu proporții imposibile. Avea o capacitate craniană de aproximativ 1 litru, abia o treime din creierul unui om modern. Lângă el zăceau oase subțiri, picioare scurte și o falcă cu dinți mici. Arăta ca un copil, dar studiile au confirmat că era un adult. Trăise și murise acolo în urmă cu aproximativ 50.000 de ani. Astfel a început povestea lui Homo floresiensis, ființa mică ce a derutat știința. Situl descoperirii, peștera Liangbua, era o galerie naturală sculptată în calcar. Acolo, echipa condusă de Peter Brown și Mike Morwood a dezgropat scheletul aproape complet al unei femele, identificată ca LB1. La început, au crezut că aparține unui om modern cu vreo boală. Cu toate acestea, proporțiile craniului, grosimea oaselor și forma membrelor au arătat ceva diferit. Acest individ avea o înălțime de puțin peste 1 metru și cântărea în jur de 25 de kilograme. Ceea ce a fost surprinzător a fost faptul că rămășițele sale au apărut alături de semne de inteligență. Pe sol au fost găsite cuțite, răzuitoare și vârfuri fin modelate. Urmele de pe marginile lor arătau că fuseseră folosite pentru a jupui animale sau pentru a tăia plante. În aceleași straturi au fost descoperite oase de animale arse, indicând controlul focului. Acele unelte au demonstrat că specia avea capacitatea de a planifica, fabrica și coopera, în ciuda faptului că avea un creier foarte mic. Anatomia sa amestecă trăsături primitive cu altele mai recente. Craniul semăna cu cel al lui Homo erectus, în timp ce corpul era mai apropiat de cel al vechiului Australopithecus. Avea brațe lungi, picioare late și nu avea bărbie. Chiar și așa, mâinile arătau control și precizie. Era un corp adaptat la limitările unei insule, modelat de raritate și izolare. Cercetătorii au propus că acesta descindea din Homo erectus, care ajunsese în Indonezia cu 1 milion de ani mai devreme. Odată blocați pe Flores, mediul mic și resursele limitate au dus la o reducere a dimensiunii. Acest fenomen, cunoscut sub numele de nanism insular, apare la multe specii mari care evoluează pe insule izolate. În aceste condiții, corpul se schimbă pentru a supraviețui cu mai puțină energie și fără prădători mari. Descoperirea a declanșat un val de dezbateri. Unii experți au susținut că era un om modern cu microcefalie, dar comparațiile cu sute de cranii au exclus acea ipoteză. Diferențele la nivelul pelvisului, femurului și formei craniului indicau o descendență independentă. Cu timpul, analizele morfologice și genetice au confirmat că era o specie de hominin distinctă.
Fosilele au apărut alături de oase de elefanți, stegodon mici și rămășițe de păsări gigantice. Arheologii cred că locuitorii din Liangbua vânau în grupuri, folosind focul pentru a-și mâna prada. Straturile carbonizate și urmele de tăiere sunt dovezi ale unei organizări complexe. Pentru cercetători a fost un paradox, un creier atât de mic și un comportament atât de elaborat. Cel puțin 9 indivizi diferiți au fost identificați în peșteră, indicând faptul că formau o populație stabilă. Unii erau tineri, alții adulți mai în vârstă, toți cu aceeași înălțime și proporții. Viețile lor s-au desfășurat printre păduri și vulcani activi, într-un mediu în care erupțiile și alunecările de teren erau constante. În ciuda tuturor lucrurilor, au reușit să supraviețuiască timp de mii de ani. Dispariția lui Homo floresiensis a coincis cu sosirea oamenilor moderni în Asia de Sud-Est. Nu există dovezi ale unui conflict direct, deși se suspectează că competiția pentru hrană sau introducerea bolilor ar fi putut afecta supraviețuirea lor. Ceea ce este cert este că urma lor s-a stins încet, lăsând peștera tăcută timp de milenii. În laboratoare, studiul craniului a dezvăluit o structură a creierului compactă, dar bine organizată. Zonele dedicate memoriei și coordonării spațiale erau dezvoltate, ceea ce explica abilitatea lor de a fabrica unelte și de a controla focul. Inteligența lor a contestat relația dintre dimensiune și capacitatea mentală. Ceea ce conta nu era volumul, ci modul în care regiunile creierului erau conectate între ele. Descoperirea a schimbat viziunea asupra evoluției umane. Până atunci, se credea că doar o singură specie a coexistat cu oamenii moderni. Rămășițele de pe Flores au arătat contrariul. În același timp, neandertalienii trăiau în Europa și denisovanii în Asia. Istoria umană s-a dezvăluit ca o rețea cu căi multiple care au împărțit timpul și spațiul înainte de a dispărea. Megalosaurus bucklandi, fosila din Jurassic, identificată în 1824. În secolul al XVII-lea, cu mult timp înainte ca cuvântul dinozaur să existe, un muncitor din Cornwall, Anglia, a dezgropat un fragment de os gigantic. Nimeni nu știa cărei creaturi îi aparținea. Descoperirea a ajuns în mâinile lui Robert Plot, un profesor de la Oxford, care a descris-o în 1677 în istoria sa naturală a Oxfordshire-ului. El a spus că era parte din piciorul unui animal necunoscut, prea mare pentru orice specie vie. Acea ilustrație, uitată timp de secole, va fi recunoscută ulterior ca prima urmă documentată a unui megalosaurus. Mai mult de 150 de ani mai târziu, în 1824, reverendul William Buckland a examinat rămășițe mai complete găsite în cariere de calcar lângă Oxford. El a recunoscut că acestea aparțineau unei reptile carnivore gigantice din Jurassic și a numit-o Megalosaurus bucklandi, marea șopârlă a lui Buckland. Cu acel nume, istoria dinozaurilor a început oficial. A fost prima dată când știința a identificat formal o creatură dispărută de o asemenea amploare. Fragmentele indicau faptul că era un prădător de aproape 9 metri lungime și cântărind în jur de o tonă. Mergea pe 2 picioare, cu un gât flexibil și brațe mici înarmate cu gheare curbate. 3 degete susțineau piciorul pe sol, în timp ce un al 4-lea, inversat, servea pentru echilibru. Corpul său combina forța și viteza, fiind adaptat pentru vânătoare în câmpiile Jurassicului mijlociu. Probabil ataca sauropode tinere sau consuma resturile giganților care căzuseră deja. În timpul secolului al XIX-lea, imaginația a depășit dovezile. Fosilele erau rare, iar naturaliștii au reconstruit Megalosaurus cu informațiile pe care le aveau. L-au desenat ca pe un patrupede masiv, cu aspect reptilian, aproape ca un balaur fără aripi. În 1854, sculptorul Benjamin Waterhouse Hawkins l-a transformat într-o statuie colosală în parcul Crystal Palace din Londra. Publicul a venit în număr mare să vadă acel monstru de piatră și pentru prima dată oamenii au văzut de aproape cum ar fi putut arăta un animal preistoric. Acel model, deși incorect, a marcat începutul paleontologiei moderne. A prezentat Megalosaurus ca pe un simbol al puterii naturale într-o perioadă în care știința victoriană căuta să înțeleagă originile Pământului. Expozițiile cu fosile și replici au stârnit curiozitatea în întreaga Europă.
ceea ce fusese odată doar interesul savanților a devenit un spectacol popular. Muzeele au început să concureze pentru rămășițe fosile, iar studiul reptilelor antice a ajuns pe prima pagină a ziarelor. Pe măsură ce cercetarea a avansat, oamenii de știință au corectat imaginea inițială. Noile rămășițe găsite în Anglia și Franța au arătat că animalul nu se târâia ca o șopârlă, ci își ținea corpul vertical, cu coada ridicată pentru a se echilibra în timp ce alerga. Oasele goale și articulațiile vertebrelor cervicale au dezvăluit un gât agil, capabil de mișcări rapide. Falca sa, echipată cu dinți zimțați, era unealta unui vânător eficient. Megalosaurus a trăit în Europa în urmă cu aproximativ 166 de milioane de ani, într-un peisaj acoperit de păduri umede și râuri puțin adânci. În acel mediu a coexistat cu stegozauri și sauropode mici. Urmasa a fost identificată și în Portugalia și în nordul Franței, sugerând că se deplasa pe câmpii de coastă întinse. A fost unul dintre cei mai mari prădători ai timpului său, primul dintr-o lungă descendență care va culmina milioane de ani mai târziu cu tiranosaurii. De-a lungul anilor, știința i-a revizuit clasificarea de mai multe ori. La început a fost grupat cu carnosaurii, apoi plasat în cadrul descendenței tetanuranilor, în familia Megalosauridae. Imaginea sa a devenit mai rafinată cu fiecare descoperire, iar în secolul al XX-lea a ajuns să fie înțeles ca un carnivor agil, mai apropiat de vânătorii rapizi decât de reptilele stângace din primele ilustrații. A reprezentat o tranziție între teropodele mari primitive și prădătorii mai specializați din Jurasicul târziu. În 2012, o descoperire în Germania a extins moștenirea sa. Au fost găsite rămășițele unui mic megalosaurid acoperit cu filamente asemănătoare cu penele. A fost numit Sciurumimus, iar caracteristicile sale au arătat că până și strămoșii carnivorelor gigantice ar fi putut avea învelișuri corporale similare cu puful. Acest lucru a confirmat că linia evolutivă care duce la păsări începuse mult mai devreme decât se credea anterior. Megalosaurus continuă să ocupe un loc central în istoria științei. A fost primul care a primit un nume, cel care a deschis calea pentru definirea a ceea ce era un dinozaur și cel care a marcat începutul unei ere în care Pământul a încetat să mai fie un mister static. Fiecare fosilă ulterioară, de la Iguanodon la Tyrannosaurus, a moștenit rolul său de pionier. Ceea ce a început ca un fragment pierdut într-o carieră a ajuns să schimbe înțelegerea trecutului. Astăzi, în Muzeul de Istorie Naturală din Oxford, se păstrează falca originală descrisă de Buckland. Suprafața sa aspră arată încă urmele dinților. În fața ei, vizitatori de toate vârstele stau în tăcere, observând piesa care a dat naștere paleontologiei moderne. Nu este cea mai mare sau cea mai completă fosilă, dar este cea care a aprins scânteia unui nou mod de a privi timpul. Lucy, bipedalismul înaintea creierului. În noiembrie 1974, în regiunea aridă Afar din nordul Etiopiei, un grup de arheologi se deplasa printre dealuri de cenușă vulcanică. Căldura amiezii învăluia valea când, sub un strat subțire de nisip, unul dintre cercetători a observat un fragment de os. Acea mică piesă de femur avea să schimbe istoria evoluției umane. A fost începutul descoperirii lui Lucy, cel mai faimos schelet al lumii antice, aparținând unui hominin care trăise cu mai mult de 3 milioane de ani în urmă. Echipa a fost condusă de Donald Johanson, împreună cu cercetătorii francezi Yves Coppens și Maurice Taieb, membri ai Expediției Internaționale de Cercetare Afar. Timp de zile întregi, arheologii au lucrat cu pensule, îndepărtând praful trecutului cu răbdarea celor care știu că fiecare milimetru poate conține secole de istorie. Ceea ce a ieșit din pământ a fost un set de oase delicate, dar surprinzător de complete. Până la sfârșitul sezonului de teren recuperaseră 52 de fragmente, aparținând unei proporții de aproximativ 40% din scheletul unei femele adulte, cu o înălțime de aproximativ 109 cm și o greutate de aproximativ 27 kg. În acea noapte, la tabără, descoperirea a fost sărbătorită cu un aparat de radio pornit. Cântecul Lucy in the Sky with Diamonds al trupei Beatles a răsunat printre râsete și cești de cafea. Atunci au decis să o numească Lucy, un nume care avea să călătorească curând prin laboratoarele din întreaga lume. Studiul a dezvăluit că Lucy aparținea speciei Australopithecus afarensis, unul dintre cei mai vechi strămoși ai oamenilor. Craniul ei era mic, comparabil cu cel al unui cimpanzeu,
dar corpul ei arăta semne clare de bipedalism. Forma pelvisului și articulația genunchiului au demonstrat că mergea drept, pe două picioare, în timp ce brațele sale robuste indicau faptul că încă se mișca cu agilitate printre copaci. Era o creatură de tranziție, adaptată atât la sol cât și la viața arboricolă. Analiza oaselor prin microtomografie a făcut posibilă estimarea forței membrelor sale. Studiile au arătat o forță intermediară între oameni și cimpanzei, sugerând că încă depindea de brațele sale pentru cățărat. Totuși, dispunerea șoldurilor și a vertebrelor lombare a revelat un mers stabil, capabil să susțină corpul în poziție verticală. În acel echilibru precar între terestru și arboricol se afla primul pas către umanitate. Datarea sitului, obținută prin metode cu potasiu-argon, a plasat-o pe Lucy la o vârstă de aproximativ între 3.500.000 și 3.200.000 de ani. Era o perioadă în care clima din estul Africii alterna între perioade umede și uscate. Pădurile se deschideau în savane, forțând primatele să se deplaseze pe teren deschis. În acest nou peisaj, mersul vertical oferea avantaje: vederea la distanță, eliberarea mâinilor și o mai bună rezistență la soare. Pe parcursul următoarelor decenii, descoperirea lui Lucy a transformat profund studiul evoluției umane. Scheletul ei i-a forțat pe cercetători să regândească modelele acceptate și să revizuiască ordinea în care fuseseră interpretate marile schimbări evolutive. Prin intermediul ei, oamenii de știință au înțeles că istoria umană nu a avansat într-un mod liniar sau simplu, ci prin adaptări graduale care au separat modul de deplasare de modul de gândire. Lucy nu a răspuns la toate întrebările, dar a redefinit care erau cele corecte. Descoperirea nu a fost unică. În anii care au urmat, alte rămășițe de Australopithecus afarensis au fost găsite la Hadar, aparținând mai multor indivizi, inclusiv 2 copii. Toate arătau aceleași proporții ale corpului și aceeași structură scheletică. Acest lucru a confirmat că Lucy nu era o excepție, ci făcea parte dintr-o populație stabilă care locuia pe malurile vechilor râuri etiopiene. Urmele de la Laetoli, descoperite în Tanzania în 1978, au completat tabloul. Acolo, conservate în cenușă vulcanică întărită, se aflau 3 linii de urme asemănătoare celor umane, datând de acum 3.600.000 de ani. Aveau aceeași morfologie a piciorului ca Lucy, un deget mare aliniat și o talpă arcuită. Acele urme, făcute probabil de un grup de Australopithecus, arătau strămoșii noștri mergând împreună sub un cer de cenușă proaspăt căzută. Scheletul lui Lucy a făcut posibilă de asemenea studierea modului în care a murit. Analiza fracturilor din oasele sale sugerează că a căzut de la o înălțime mare, poate dintr-un copac. Leziunile de la brațe, picioare și pelvis sunt consistente cu un impact fatal. Este posibil să-și fi pierdut echilibrul în timp ce dormea sau căuta refugiu. Astfel s-a sfârșit viața ei și astfel a fost îngropată de nisip și timp, până când hazardul a adus-o înapoi la lumină milioane de ani mai târziu. Rămășițele originale ale lui Lucy sunt păstrate acum într-un seif securizat la Muzeul Național al Etiopiei din Addis Abeba. O replică exactă este expusă publicului, arătând fragilitatea și reziliența acelui corp mic. Silueta ei, de abia 1 metru înălțime, rezumă istoria întregii specii umane. Nu avea unelte sau un limbaj complex, dar fiecare pas pe care l-a făcut a deschis un drum pe care alții aveau să-l urmeze. Sue, craniul de 272 de kilograme. În vara anului 1990, sub soarele arzător din Dakota de Sud, un grup de la Institutul Black Hills explora un versant lângă râul Cheyenne. Căutau fosile, fără să știe că erau pe cale să facă una dintre cele mai valoroase descoperiri din paleontologia modernă. Într-o dimineață, după ce unul dintre camioanele echipei s-a defectat, membrii s-au separat pentru a se ocupa de problemă. În timp ce ceilalți s-au îndreptat spre oraș, Susan Hendrickson a decis să continue singură printre stânci. Acolo, încastrate în piatră, a găsit fragmente de os care dezvăluiau forma unei creaturi gigantice. Fără să știe, tocmai descoperise cel mai complet Tyrannosaurus Rex găsit vreodată. Pe 12 august 1990, echipa s-a întors la sit pentru a confirma descoperirea. Directorul grupului Peter Larson a determinat că oasele aparțineau unui Tyrannosaurus Rex. Ceea ce era surprinzător era gradul de conservare.
Mai mult de 90% din schelet era prezent. Existau vertebre, coaste, picioare, un pelvis și un craniu aproape intact. În total, au fost recuperate aproximativ 250 de oase din cele 360 cunoscute pentru specie. Rămășițele erau acoperite de un sediment fin, ceea ce explica starea lor excelentă de conservare. Excavarea a durat câteva săptămâni. Fiecare bloc a fost înfășurat în pânză, întărit cu gips și transportat la atelier. Specimenul a fost numit Sue, în onoarea descoperitoarei sale. Măsurătorile inițiale au revelat un animal între 12 și 13 metri lungime, aproape 4 metri înălțime la șolduri și cântărind aproximativ 9 tone. Craniul său, lung de peste 1,5 metri, afișa dinți lungi cât niște cuțite, proiectați să zdrobească oase. Era prădătorul suprem al Cretacicului. Entuziasmul descoperirii a fost umbrit de o dispută legală. Terenul unde a fost găsită fosila aparținea lui Maurice Williams, un membru al tribului Sioux, dar pentru că era sub administrare federală, proprietatea sa avea restricții. Institutul Black Hills plătise $5.000 pentru permisul de excavare, fără să știe că această plată nu acorda drepturi asupra rămășițelor. În 1992, agenți FBI și Garda Națională au confiscat fosila, care a rămas în custodia guvernului timp de ani de zile, în timp ce instanțele decideau proprietatea acesteia. În 1996, instanțele au decis că Williams era proprietarul legal. Sue a fost scoasă la vânzare publică, iar casa de licitații Sotheby's a organizat o licitație istorică. Paleontologii se temeau că fosila va ajunge în mâini private. Pentru a preveni acest lucru, Muzeul Field de Istorie Naturală din Chicago a lansat o campanie de strângere de fonduri cu sprijin de la McDonald's, Disney și câteva fundații științifice. Pe 4 octombrie 1997, muzeul a achiziționat fosila pentru $8.360.000, cel mai mare preț plătit vreodată pentru un specimen paleontologic. În Chicago a început un proces meticulos de restaurare. Fiecare os a fost curățat cu instrumente de precizie, în timp ce mii de vizitatori priveau din spatele unui geam de sticlă. Piesele lipsă au fost reconstruite cu rășină și marcate pentru a fi deosebite de cele originale. Craniul autentic, prea greu și deformat de presiunea stâncii, a fost păstrat separat, în timp ce o replică exactă a fost montată pe o structură metalică ce susținea restul scheletului. Scanările prin tomografie computerizată realizate de compania Boeing Rocketdyne au dezvăluit semnele unei vieți lungi și aspre. Câteva coaste rupte se vindecaseră, o vertebră prezenta artrită, iar tibia stângă afișa semne de osteomielită. În craniu au apărut găuri care inițial au fost atribuite unor urme de mușcătură, deși studiile ulterioare au arătat că erau infecții cauzate de un parazit similar cu Trichomonas gallinae, care la păsările moderne provoacă leziuni în gât. În ciuda acestor răni, Tyrannosaurus rex supraviețuise timp de aproape 3 decenii, o vârstă excepțională pentru un prădător de felul său. Cauza exactă a morții sale rămâne neconfirmată. Cel mai probabil a murit lângă un curs de apă sezonier și a fost târât de o scurgere de noroi care i-a îngropat corpul înainte ca necrofagii să-l poată distruge. Acea îngropare rapidă a permis oaselor să rămână intacte timp de 67 de milioane de ani, protejate sub straturi de pământ și piatră până la redescoperirea lor. Pe 17 mai 2000, Muzeul Field și-a inaugurat expoziția emblematică. Mii de vizitatori au venit să vadă gigantul stând în sala principală, montat într-o poză dinamică, cu coada extinsă și fălcile deschise. Pentru prima dată, publicul putea contempla la scară reală cel mai mare prădător terestru al erei sale. De atunci, Sue a devenit simbolul muzeului și unul dintre cele mai fotografiate specimene de fosile din lume. În 2018, după aproape 2 decenii de expunere, Tyrannosaurus rex a fost mutat într-o galerie renovată pentru a prezenta anatomia sa cu o acuratețe mai mare. Tehnicienii au corectat poziția cutiei toracice și a claviculei în conformitate cu noile studii. Noua sală include proiecții imersive de înaltă definiție care o recrează pe Sue vânând sau apărându-și teritoriul. Craniul original, cântărind 272 de kilograme, este păstrat într-o vitrină separată, disponibil pentru cercetări viitoare.
Paraceratherium lynxiaense, 8 metri până la umeri. În văile aride din nord-vestul Chinei, unde pământul păstrează urme ale erelor pierdute, un grup de paleontologi a găsit ceva ce a depășit toate așteptările. Printre straturile roșiatice ale bazinului Lynxia a apărut forma fosilizată a unui animal atât de enorm încât părea o legendă transformată în piatră. Acel colos preistoric a fost numit Paraceratherium lynxiaense, o nouă specie de rinocer gigant care a trăit acum aproximativ 26 de milioane de ani. Descoperirea sa a redirecționat atenția științifică către o perioadă în care mamiferele, nu dinozaurii, dominau pământul cu corpuri care se învecinau cu imposibilul. Fosila a fost descoperită în 2020 și unul de o echipă chineză condusă de Dr. Tao Deng, de la Institutul de Paleontologie a Vertebratelor și Paleoantropologie. Din rămășițe, o mandibulă completă, vertebre cervicale și fragmente ale craniului au reușit să reconstruiască anatomia celui mai mare mamifer care a trăit vreodată pe suprafața Pământului. Conform estimărilor, un individ adult atingea 8 metri în înălțime la umeri și putea depăși 20 de tone în greutate. Gâtul său alungit, la fel de lung ca cel al unei girafe moderne, susținea un craniu de aproape 1 metru lungime. Spre deosebire de rinocerii moderni, acestuia îi lipsea cornul. Puterea sa consta în dimensiune. Mediul în care a trăit Paraceratherium lynxiaense era foarte diferit de peisajul actual din Gansu. La acea vreme, clima era caldă și umedă, cu câmpii întinse acoperite de vegetație. Analizele sedimentelor care înconjurau oasele au revelat resturi de polen și frunze fosilizate, dovezi ale unui ecosistem plin de copaci înalți și arbuști nutritivi. În acel cadru, acești giganți se deplasau în căutarea hranei, rupând ramuri și frunze pe care alți erbivori nu le puteau ajunge. Capetele lor se ridicau deasupra frunzișului, iar fălcile lor, late și puternice, puteau procesa cantități mari de vegetație fibroasă. Structura sa osoasă a revelat adaptări remarcabile. Vertebrele cervicale erau alungite și ușoare, proiectate să susțină un gât extins fără a compromite mobilitatea. Picioarele, groase și drepte ca niște coloane, susțineau greutatea enormă a corpului. Proporțiile oaselor sale indicau un echilibru între forță și eficiență. Fiecare mișcare trebuia măsurată, deoarece deplasarea unei asemenea mase necesita o coordonare precisă. Mersul său ar fi fost lent, dar constant, similar cu cel al elefanților moderni. Cercetătorii au observat că această specie nu a fost izolată în timp. Făcea parte dintr-o linie lungă de rude, paraceraterii, o familie de mamifere care s-a răspândit pe regiuni vaste din Asia în timpul Oligocenului. Prin fosilele găsite în Pakistan, Mongolia și Kazakhstan, a fost trasată o rută de migrație care conecta sudul continentului cu câmpiile nordice. Totul sugerează că Paraceratherium lynxiaense a fost una dintre ultimele specii ale acestei descendențe, adaptată la schimbările de mediu care au precedat răcirea globală a Miocenului. Studiul dinților săi a ajutat la clarificarea dietei sale. Spre deosebire de erbivorele care pasc și se hrănesc cu ierburi joase, acest colos se hrănea în principal cu frunze din copaci înalți. Modelele de uzură de pe molarii săi au arătat o semnătură tipică a consumatorilor de vegetație moale și fibroasă. Acea dietă bogată în celuloză necesita timpi lungi de digestie, iar oamenii de știință estimează că metabolismul său trebuie să fi fost lent, ajustat la un corp care conservă energia în mod eficient. Toate indicațiile sugerează că putea parcurge distanțe lungi în căutarea hranei, traversând râuri și câmpii deschise în timpul sezoanelor uscate. În interiorul bazinului Lynxia, fosilele altor specii ajută la reconstrucția mediului său. Au fost găsite rămășițe de broaște țestoase, crocodili și mamifere mici, indicând prezența surselor de apă permanente. Această combinație de habitate explică modul în care un animal atât de mare a putut prospera acolo. Abundența vegetației era suficientă pentru a susține mici turme, iar condițiile geologice au favorizat conservarea oaselor lor după moarte. Cele mai multe rămășițe de Paraceratherium lynxiaense au fost găsite în sedimente fine, depuse lent de curenți calmi, care au sigilat corpul înainte ca acesta să poată fi distrus de timp. Impactul științific al descoperirii a fost imediat.
Timp de decenii, paleontologii au dezbătut care a fost cel mai mare mamifer terestru care a existat vreodată. Unii susțineau cauza lui Indricotherium din Asia Centrală, alții propuneau variante de Baluchiterium. Fosila din Lynxia a rezolvat multe îndoieli. Măsurătorile mandibulei sale și proporțiile craniului au arătat diferențe clare față de rudele sale, suficiente pentru a o clasifica drept o specie nouă. În plus, locația sa geografică a revelat un punct intermediar în expansiunea grupului, confirmând că acești giganți au migrat în mod repetat între subcontinentul indian și nordul Chinei, prin pasuri montane care astăzi fac parte din Himalaya. Cercetătorii estimează că Paraceratherium lynxiaense trăia între 40 și 50 de ani. Longevitatea sa, combinată cu mărimea sa, l-a menținut în siguranță de prădătorii adulți. Doar indivizii tineri sau bolnavi ar fi fost în pericol din partea carnivorelor mari. Extincția sa a fost probabil cauzată de reducerea habitatului și de schimbările climatice progresive, care au transformat pădurile umede în stepe aride. Fără suficientă hrană pentru a susține corpuri atât de masive, specia a dispărut, lăsând în urmă o moștenire gravată în piatră. Gadosaurus aqualignues, sânge cald în ocean. În oceanele antice ale Jurasicului, când continentele abia începeau să se separe și viața marină domina planeta, un prădător cu corp alungit și ochi enormi stăpânea sub valuri. Era Gadosaurus aqualignues, o reptilă marină pe care oamenii de știință ar clasifica-o în grupul ihtiozaurilor. Forma sa semăna cu cea a unui delfin, dar originea și comportamentul său aparțineau unei ere complet diferite. Istoria sa, îngropată timp de milioane de ani, ne arată că viața în mare era la fel de feroce și fascinantă ca cea a dinozaurilor pe uscat. Cel mai complet fosil al acestei specii a apărut în sedimentele unui antic fund de mare din Jurasicul timpuriu, datat cu aproximativ 180 de milioane de ani în urmă. Acolo, într-un mediu de noroi fin, corpul a fost sigilat alături de amoniți și pești care împărțeau lumea sa. Studiile au dezvăluit că măsura între 4 și 6 metri lungime, cu un bot alungit și dinți conici perfecți pentru a prinde pești și calmari. Fălcile sale erau proiectate să se închidă cu precizie, împiedicând prada să alunece printre valuri. Gadosaurus aqualignues trăia în ape deschise, departe de coastă, unde mari prădători concurau pentru fiecare colț al oceanului. Corpul său în formă de torpilă era o capodoperă a evoluției. Înotătoarele frontale funcționau ca cârme, în timp ce coada puternică, în formă de semilună, propulsa înotul său. Putea atinge viteze remarcabile și își putea schimba direcția cu o agilitate pe care puține animale marine din timpul său o posedau. Pielea sa netedă, fără solzi, reducea frecarea cu apa, o trăsătură comună printre cei mai avansați ihtiozauri. Una dintre trăsăturile sale cele mai fascinante era posibila sa capacitate de a avea sânge cald. Studiile izotopilor de oxigen din oasele mai multor specimene arată că menținea o temperatură corporală stabilă chiar și în ape reci. Acest lucru sugerează că, la fel ca mamiferele marine moderne, își putea regla metabolismul, permițându-i să vâneze activ fără a depinde de temperatura mediului. Acest avantaj metabolic l-a făcut un stăpân al oceanului timp de milioane de ani. Dar dominanța sa nu se baza doar pe viteză sau dimensiune. Gadosaurus aqualignues poseda o viziune adaptată la adâncuri. Ochii săi, printre cei mai mari dintre toate vertebratele cunoscute, puteau ajunge până la 25 de centimetri în diametru. În umbrele Mării Jurasice, acea privire detecta cea mai mică mișcare. Cu o asemenea precizie, își vâna prada printre bancurile de pești sau sub lumina slabă a recifelor primitive. Descoperirea femelelor fosilizate cu embrioni în interiorul corpului lor a dezvăluit un alt aspect remarcabil. Aceste reptile dădeau naștere la pui vii. Ele nu depuneau ouă pe țărm ca alte reptile, ci în schimb dădeau naștere în apă, asigurându-se că descendenții lor puteau înota din prima clipă. Fosilele arată chiar pui mici orientați cu spatele, o poziție care îi împiedica să se nece în timpul nașterii. Această viviparitate demonstrează că ihtiozaurii, deși reptile, au dezvoltat strategii reproductive foarte similare cu cele ale mamiferelor marine moderne. Mediul în care a trăit Gadosaurus aqualignues era un ocean vast și schimbător.
În timpul Jurasicului, temperaturile erau temperate și curenții oceanici distribuiau nutrienții pe întreaga planetă. Mările erau populate de amoniți cu cochilie în spirală, pleziozauri cu gât lung și rechini primitivi. În cadrul acelui echilibru, ihtiozaurii ocupau vârful lanțului trofic. Se hrăneau cu pești rapizi și calmari giganți, vânând singuri sau în grupuri mici. Fragmentele osoase fosilizate găsite în stomacurile lor arată rămășițe de vertebrate marine, confirmând rolul lor de prădători activi mai degrabă decât de simpli necrofagi. Fiziologia sa dezvăluie detalii surprinzătoare despre modul în care se mișca prin apă. Coastele înguste și flexibile permiteau o respirație eficientă. Vertebrele cozii formau o curbă descendentă care susținea înotătoarea caudală, generând o propulsie similară cu cea a tonului modern. Oasele sale, mai puțin dense decât cele ale reptilelor terestre, ajutau la menținerea flotabilității. Era un design perfect pentru ocean, o combinație de forță și eleganță rafinată de natură de-a lungul milioanelor de ani. Gadusaurus aqualignues oferă, de asemenea, indicii despre echilibrul ecologic al timpului său. Pe măsură ce mările deveneau mai reci și mai adânci, unele specii s-au adaptat la noi zone, în timp ce altele au dispărut. Acest ihtiozaur reprezintă vârful acelei adaptări, momentul în care viața marină a atins cea mai înaltă rafinare înainte de a se transforma odată cu schimbările geologice ale planetei. Dispariția sa a coincis cu cea a multora dintre contemporanii săi, probabil din cauza variațiilor nivelului mării și ale temperaturii oceanului. Fosila păstrează corpul ihtiozaurului într-o poziție naturală, cu înotătoarele, coastele și contururile pielii vizibile. Acest nivel de conservare a făcut posibilă reconstruirea cu precizie a formei sale, a locomoției sale și a modului său de vânătoare în marea deschisă. Oviraptorosaur, femelă cu țesut medular. În inima deșertului Gobi, unde vântul sculptează rocile ca pe niște sculpturi și tăcerea acoperă milioane de ani de istorie, o descoperire a schimbat pentru totdeauna viziunea asupra dinozaurilor. Acolo, în sedimentele roșiatice din Cretacicul târziu, un mic prădător cu pene a fost găsit nemișcat deasupra unui cuib de ouă. Postura sa nu era nici agresivă, nici de odihnă, incuba. Era un oviraptorosaur, o creatură care murise protejându-și descendenții, înghețată în timp ca o imagine a tandreții într-o lume brutală. Fosila a fost găsită în Mongolia, într-un strat de rocă ce datează de acum aproximativ 70 de milioane de ani. Scheletul adultului zăcea peste un cerc de ouă aranjate cu precizie. Membrele anterioare erau extinse în lateral, iar corpul era curbat peste cuib într-o postură aproape identică cu cea a păsărilor moderne. Capul, înclinat înainte, părea să privească spre centru, unde embrionii fosilizați încă mai puteau fi distinși. Pentru paleontologi a fost o scenă pe cât de mișcătoare, pe atât de revelatoare. Pentru prima dată, un dinozaur arăta dovezi clare de îngrijire parentală. Timp de decenii, grupul oviraptorosaurilor fusese înțeles greșit. Când prima fosilă a fost descoperită în 1923, tot pe un cuib, cercetătorii au crezut că animalul era un hoț de ouă. De fapt, numele oviraptor înseamnă hoț de ouă. Dar, odată cu timpul și cu noile descoperiri, acea interpretare s-a prăbușit. Oamenii de știință și-au dat seama că presupusul hoț nu jefuia cuibul, ci îl proteja pe al său. Acea corecție a rescris o parte fundamentală a istoriei evolutive a dinozaurilor. Specimenul găsit în China, unul dintre cele mai complete până în prezent, a permis observarea unor detalii uimitoare. Ouăle erau aranjate în cercuri concentrice, iar picioarele adultului se potriveau cu precizie în spațiile dintre ele, ca și cum ar fi ales acea poziție pentru a le acoperi fără a le deteriora. În interiorul unor ouă, embrionii erau suficient de dezvoltați pentru a distinge oase mici și ciocuri curbate, semne că eclozarea era iminentă atunci când a avut loc catastrofa care a îngropat cuibul sub nisip și cenușă. Acel moment, păstrat timp de milioane de ani, a arătat ceva ce înainte se credea a fi exclusiv păsărilor. Instinctul de a proteja descendenții înainte ca aceștia să se nască. Analizele microscopice ale oaselor au arătat că adultul era o femelă. Urme de țesut medular au fost găsite în coastele sale, un strat intern bogat în calciu pe care păsările moderne îl produc în timpul ovulației.
Acel detaliu a întărit ideea că oviraptorosaurii erau mult mai apropiați de păsări decât s-ar fi imaginat. Aveau pene, construiau cuiburi, incubau ouă și afișau comportamente sociale complexe. Mediul în care trăiau era arid, cu dune mișcătoare și lagune sezoniere. În acel peisaj ostil, oviraptorosaurul trebuia să își aleagă cu grijă locul de cuibărit. Femelele excavau depresiuni puțin adânci în nisip și așezau ouăle în grupuri simetrice, pe care apoi le acopereau cu plante sau nisip umed. Se crede că căldura soarelui, combinată cu temperatura corpului adultului, menținea condițiile adecvate pentru dezvoltarea embrionilor. Această combinație de incubație naturală și biologică a fost o strategie de succes care a anticipat comportamentul păsărilor moderne. Forma ouălor a oferit, de asemenea, indicii despre evoluția reproducerii la dinozauri. Erau alungite, cu coji poroase care permiteau schimbul de gaze. Textura lor a păstrat amprente microscopice ale porilor, utile pentru estimarea umidității mediului. Cercetătorii au descoperit că ouăle de oviraptorosauri erau mai rezistente decât cele ale altor dinozauri contemporani, permițându-le să reziste la schimbări bruște de temperatură. Fiecare detaliu, de la grosimea cojii până la poziția adultului, se potrivea într-un sistem perfect adaptat condițiilor din Cretacic. Embrionii din interior au fost examinați folosind tomografia computerizată. Rezultatele au dezvăluit schelete articulate, cu ciocuri formate și vertebre aliniate, sugerând că erau aproape de eclozare. În unele cazuri, orientarea puiilor se potrivea cu direcția de ieșire așteptată, confirmând că nașterea ar fi fost iminentă. Acest nivel de conservare este extrem de rar. Doar câteva fosile la nivel mondial arată un asemenea detaliu anatomic în interiorul ouălor. Descoperirea a oferit, de asemenea, informații despre structura socială a acestor specii. Oviraptorosaurii probabil trăiau în grupuri mici și se întorceau la aceleași locuri de cuibărit an de an. Unele cuiburi găsite în aceeași regiune arată straturi suprapuse de ouă din generații diferite, indicând fidelitatea față de sit. Acest lucru sugerează că mențineau comportamente comunale și o organizare reproductivă stabilă, în care protejarea descendenților făcea parte dintr-o strategie de supraviețuire colectivă într-un mediu ostil. Biresaurus rati, 230 de milioane de ani în Africa. Cu mai mult de 230 de milioane de ani în urmă, când Pământul era un singur continent numit Pangaea și primii dinozauri făceau doar primii lor pași, un mic schelet a fost îngropat în solurile umede ale zonei care este acum Zimbabwe. Acea fosilă, găsită milioane de ani mai târziu, a dezvăluit originea unei povești colosale. Numele său, Biresaurus raati, a marcat un punct de cotitură, cel mai vechi dinozaur descoperit în Africa și unul dintre cei mai primitivi din lume. Descoperirea a avut loc în 2022, în timpul unei expediții conduse de oameni de știință de la Muzeul de Istorie Naturală din Virginia Tech. În regiunea Văii Zambezi, printre dealuri erodate de vânt, oase mici și fragile au apărut încastrate în greșie roșiatică. La început, paleontologii au crezut că aparțin unei reptile preistorice comune, dar forma femurului și a șoldului a spus o poveste diferită. Aparțineau unui dinozaur, unul dintre primii din descendența sa. Studiile ulterioare au datat rămășițele cu aproximativ 230 de milioane de ani în urmă, în Triasicul târziu, o perioadă în care dinozaurii abia începeau să se diferențieze de alți arhozauri. Biresaurus rati măsura puțin peste 1,5 m în lungime și mergea vertical pe două picioare. Gâtul său lung, coada extinsă și picioarele posterioare puternice l-au identificat ca un sauropodomorf timpuriu, o rudă îndepărtată a erbivorelor colosale care vor domina Jurasicul milioane de ani mai târziu. Forma oaselor sale a arătat o creatură ușoară și agilă, capabilă să se miște prin vegetația densă în căutarea lăstarilor fragezi și a frunzelor joase. Craniul său era mic, cu dinți în formă de frunză adaptați pentru a tăia plante moi. Analizele scheletului său au dezvăluit mușchi puternici ai picioarelor, sugerând că se putea mișca rapid pentru a evita prădători mult mai mari. La acel moment, Africa era unită cu America de Sud, India și Madagascar într-o singură masă terestră. Speciile se puteau mișca liber între regiuni care astăzi sunt separate de oceane. Geologia sitului Mbire păstrează amprenta unui ecosistem antic.
Straturile sedimentare alternează între depozite fluviale și câmpii aluviale, cu rămășițe de trunchiuri de copaci fosilizați și urme ale altor animale. Printre fosile s-au aflat și cranii de cinodonți, strămoși ai mamiferelor și rămășițe ale unor mici reptile blindate. Acel mozaic de specii reflectă un mediu cald și umed, unde primii dinozauri împărțeau teritoriul cu creaturi care încă păstrau trăsături primitive. Numele Mbiresaurus raati onorează atât regiunea Mbire, unde a fost găsit, cât și pe geologul Michael Rath, un pionier al paleontologiei africane. Conservarea scheletului a fost excepțională. Mai mult de 70% din corp a fost recuperat intact, incluzând vertebre, membre și o parte din craniu. Acest nivel de conservare a făcut posibil studiul detaliilor anatomice, care de obicei se pierd odată cu timpul, cum ar fi dispunerea oaselor gleznei și forma precisă a vertebrelor cervicale. Analizele comparative au arătat că Mbiresaurus raati ocupă o poziție cheie în arborele evolutiv. A fost un punct intermediar între primii dinozauri din America de Sud, cum ar fi Eoraptor și Herrerasaurus, și sauropodomorfii de mai târziu din Asia și Europa. Acest lucru sugerează că dinozaurii au avut originea în partea sudică a Pangaiei și de-a lungul timpului s-au răspândit spre nord, urmând coridoare climatice favorabile. Africa, acoperită atunci de păduri și câmpii umede, a fost una dintre primele etape ale acelei expansiuni. Climatul din Triasicul târziu era instabil. Sezoane lungi de secetă alternau cu ploi torențiale. Râurile se revărsau, depunând straturi de mâl care sigilau corpurile animalelor moarte. Așa a ajuns Mbiresaurus captiv, păstrat timp de mai mult de 200 de milioane de ani, până când rocile s-au deschis din nou sub mâinile oamenilor de știință. Fiecare os găsit a adăugat o piesă la povestea originii giganților. Anatomia femurului și a pelvisului a dezvăluit că această specie avea deja adaptări tipice adevăraților dinozauri: șolduri orientate înainte, membre robuste și un model de creștere rapidă. În același timp, păstra trăsături ale strămoșilor săi arhozauri, cum ar fi brațele alungite și mâinile cu gheare curbate. Această combinație de caracteristici îl face o înregistrare vie a momentului exact în care primii dinozauri au început să se diferențieze de restul reptilelor din Triasic. Descoperirea a rezolvat de asemenea o întrebare de lungă durată. Timp de decenii, Africa fusese singurul continent din Pangaea unde nu fusese regăsiți dinozauri atât de antici. Cu Mbiresaurus raati, acea absență a dispărut. Descoperirea a confirmat că dinozaurii s-au răspândit rapid pe întregul supercontinent la scurt timp după ce au apărut. Această înregistrare fosilă africană a completat harta globală a expansiunii lor timpurii. Studiul scheletului a făcut posibilă reconstruirea modului în care se mișca. Cercetătorii estimează că mergea biped în cea mai mare parte a timpului, deși se putea sprijini pe membrele anterioare pentru a se hrăni cu plante joase. Urmele sale, încă imprimate în sediment, arată un mers echilibrat și ritmic. Comparându-le cu cele ale speciilor sud-americane din aceeași perioadă, oamenii de știință au concluzionat că împărțeau un strămoș comun care a migrat prin ceea ce sunt astăzi sudul Braziliei și Namibia. Scheletul său documentează o etapă timpurie în evoluția sauropodelor și confirmă că dinozaurii erau deja distribuiți pe o mare parte din Pangaea, încă din primele lor faze evolutive. Spicomelus afer, spinii fuzionați cu osul. În deșertul din Maroc, unde soarele arde munții de rocă roșie și vântul ridică secole de nisip, paleontologii au găsit ceva ce nu mai văzuseră niciodată: un fragment de os acoperit cu spini fuzionați la suprafața sa. Era o fosilă atât de ciudată încât experții s-au întrebat dacă aparținea măcar unui dinozaur. Acea piesă de istorie, îngropată timp de 168 de milioane de ani, s-a dovedit a fi parte dintr-o creatură singulară, Spicomelus afer, cel mai vechi dinozaur blindat cunoscut până în prezent. Descoperirea a avut loc lângă orașul Bulahfa, în regiunea Atlasului Mijlociu. Echipa internațională care excava zona căuta rămășițe de crocodilomorfi și pleziozauri, dar ceea ce a ieșit la iveală a fost un os subțire acoperit de un rând de spini fuzionați. Acest tip de structură nu mai fusese văzut niciodată la o vertebrată. După o analiză detaliată, cercetătorii au concluzionat că era un anchilozaur primitiv, o rudă îndepărtată a dinozaurilor blindate din Cretacic.
Descoperirea a împins originea acestui grup cu mai mult de 20 de milioane de ani mai înapoi în timp. Numele Spicomelus afer înseamnă guler spinos african. Fiecare spin era atașat direct de os, fără stratul intermediar de țesut văzut la alte animale blindate. Acest detaliu a dezvăluit o evoluție complet diferită a apărării corporale, mai integrată și mai solidă. În loc de plăci libere peste piele, acest dinozaur își purta armura încorporată în schelet, o inovație pe care oamenii de știință nu o imaginaseră pentru Jurassic. Studiile efectuate la Muzeul de Istorie Naturală din Londra au confirmat că oasele proveneau de la un individ adult. Dimensiunea sa estimată era între 2 și 3 metri, cu un corp jos și robust. Picioarele scurte susțineau o masă protejată de spini care se întindeau de-a lungul flancurilor și gâtului. Deși părți ale craniului sunt necunoscute, fragmentele recuperate indică faptul că avea o falcă adaptată la măcinarea vegetației dure, sugerând o dietă erbivoră bazată pe ferigi și cicade, care acopereau peisajul jurasic. La acel moment, Africa făcea parte din Gondwana, o mare porțiune a supercontinentului Pangaea. Ecosistemele erau umede, cu păduri de conifere, râuri extinse și câmpii acoperite cu plante primitive. În acel mediu trăiau mari prădători, cum ar fi megalozaurii, alături de erbivore de diferite dimensiuni. Existența lui Spicomelus afer arată că dinozaurii blindați se răspândiseră deja în emisfera sudică mult mai devreme decât se credea anterior, deschizând o nouă fereastră către evoluția timpurie a acestor animale. Fosila a schimbat de asemenea percepția asupra Africii în paleontologia jurasică. Până de curând se credea că continentul era o etapă secundară în evoluția dinozaurilor, cu înregistrări rare. Cu toate acestea, Spicomelus afer a arătat că Africa nu făcea doar parte din acea poveste, ci era un punct cheie unde au apărut descendențe unice. Vechimea și morfologia sa îl plasează ca o piesă centrală pentru înțelegerea originii anchilozaurilor, cei mai puternic blindați dinozauri din istorie. Examinarea microscopică a osului a dezvăluit o structură internă densă, cu canale care conectau spinii direct la sistemul vascular al animalului. Acest lucru indică faptul că armura nu era un set de piese independente, ci o parte activă a corpului său. Spinii probabil creșteau odată cu scheletul pe măsură ce dinozaurul îmbătrânea, întărindu-i apărarea. Acest mecanism evolutiv, fără precedent la acea vreme, oferă indicii despre modul în care unele vertebrate au dezvoltat protecții permanente integrate în anatomia lor. Textura fosilei a arătat de asemenea urme de mușchi fosilizat, ceea ce a făcut posibilă reconstruirea poziției spinilor pe corp. Aceștia se extindeau de-a lungul spatelui și lateralelor, formând o barieră continuă. În regiunea gâtului, vârfurile se curbau în sus, creând un fel de guler defensiv. Este posibil ca acest design să fi servit și unui scop de descurajare împotriva prădătorilor, făcând animalul să pară mai mare și mai periculos decât era în realitate. Spre deosebire de descendenții săi din Cretacic, care au dezvoltat cozi în formă de măciucă, Spicomelus afer nu poseda arme ofensive. Strategia sa de supraviețuire se baza pe rezistența la atacuri prin intermediul armurii impenetrabile. Analizând mediul fosil unde a fost găsit, oamenii de știință au concluzionat că trăia în zone de câmpie, posibil lângă cursuri de apă. Sedimentarea fină și prezența resturilor vegetale indică faptul că a fost îngropat rapid după moarte, ceea ce a permis păstrarea detaliului armurii sale. Descoperirea lui Spicomelus afer a extins înțelegerea originii și dispersiei dinozaurilor blindați. Trăsăturile sale primitive și originea africană indică faptul că acest grup a apărut mai devreme și în regiuni diferite decât se credea anterior. Fosila umple un gol cheie în înregistrare și demonstrează că evoluția apărărilor corporale a fost mai diversă și mai timpurie decât se aștepta. Cu această ultimă descoperire, călătoria se încheie complet, arătând cum, prin dovezi excepțional conservate, este posibilă reconstruirea schimbărilor care au modelat viața pe pământ cu mult înainte de apariția oamenilor.